După războiul din Crimea, din 1853-56 și după Congresul de la Paris, devine principe al țărilor române Alexandru Ioan Cuza, în 1859. El este însă răsturnat 7 ani mai târziu, pentru că nemulțumise mai multe tabere politice și devine principe al României Carol I, inaugurând astfel dinastia de Hohenzollern-Sigmaringen, și succesorii sunt Ferdinand, Carol al II-lea și Mihai. Carol I a domnit din 1866 până în 1914, dar a devenit rege abia în 1881, atunci când România a fost recunoscută ca stat suveran după războiul de independență din 1877-78, un alt război ruso-turc atât de important pentru istoria României. Apoi Ferdinand a fost rege din 1914 până în 1927, a urmat o scurtă regență cu regele Mihai copil din 27 până în 30, apoi din 1930 până în 1940 Carol al II-lea și în sfârșit regele Mihai din 1940 până în 1947. Aș vrea să caracterizez foarte rapid aceste figuri. Carol I este marele fondator, este părintele fondator al României moderne. Era un om foarte riguros, foarte disciplinat, foarte prudent, moderat, care știa să asigure echilibru între cele două mari forțe politice din România de atunci, adică conservatorii și liberalii. El era însă dedicat alianței cu Germania și Austro-Ungaria și într-un anume sens a murit la timp în 1914 pentru că n-a mai trebuit să se decidă în privința intrării în război. În schimb, Ferdinand, care nu era fiul său, ci nepotul său, a decis în 1916 să intre în război împotriva Germaniei sale natale. De aceea Ferdinand este o figură sublimă a istoriei românești pentru că și-a călcat propriile sentimente, practic și-a sacrificat persoana într-un anume sens pentru această victorie a României și în 1918 are loc Marea Unire. O altă figură extraordinară alături de Ferdinand a fost firește regina Maria, de o frumusețe și de o carismă legendare. Carol al II-lea este în general considerat oaia neagră a dinastiei, dar cred că este nedrept. Era un om de o imensă inteligență, de o imensă cultură, iar politica lui culturală a fost absolut fabuloasă din 1930 până în 1940. Sigur că nu avea spiritul de sacrificiu al lui Ferdinand și nici rigoarea lui Carol I, însă compensa prin alte calități remarcabile, mai cu seamă, cum spuneam, în domeniul cultural și era o personalitate extraordinar de prezentă în tot ce ținea de cultură în mod special și sunt mari titorii care îi aparțin. Însă ghinionul lui a fost evident faptul că România se afla din nou între imperii, adică între Uniunea Sovietică și Germania nazistă, iar ultimii ani ai regelui Carol al II-lea într-adevăr sunt destul de teribili, ca să nu spun mai rău, cu conflicte foarte grave, asasinate, arestări, lupta cu extrema dreaptă reprezentată de legionari și până la urmă în 1940 este alungat de la putere atunci când România pierde 40% din teritoriul său în vara lui 1940. Uniunea Sovietică a ocupat Basarabia, Ungaria a ocupat Transilvania de Nord și Bulgaria a ocupat Dobrogea de Sud. În sfârșit, regele Mihai este o figură pe care românii încă o îndrăgesc extrem de mult. A fost, fără îndoială, personalitatea cea mai iubită din ultimile zeci de ani, pentru că figura nobilă a regelui Mihai simboliza într-un fel
suferința națiunii române. A fost, fără îndoială, ca o icoană.